Flexibilitate. Generalul bun nu ne va găsi printre atâția copaci. Da, oricum e cu mult în spatele nostru. Înseamnă că avem timp și de niște mango. Jin-Ho, bune va ajunge imediat dacă ne tot oprim. Vă ajung eu din urmă. Hei! Ta-da! Am o mână de ajutor, ai uitat? Mâna aceea nu e o jucărie, Jin-Ho. De ce mai avem puteri dacă nu ne distrăm puțin cu ele? Avem o misiune importantă și ar trebui să ne folosim puterile doar pentru problemele serioase. Cum ar fi o prăpastie imposibil de trecut ce se află în drumul nostru? Întocmai. Poftim? Vezi? Pentru asta trebuie să ne folosim puterile. Pentru ceva serios. Îmbarcarea. Haide, Jin-Ho! Stai puțin! Oh, da, treabă serioasă, Shaoyan. Priviți cum se face. Am decolat! Jin-Ho, lăbuța ta e murdară de mango. Ce-ai spus? Ajutor! Jin-Ho, ești teafăr? N-am nimic, dar cred că lăbuța mea s-a rănit. Poate o ajută puțin masaj. Să nu ne pierdem speranța. Ne trebuie toate puterile pentru ca Bu să nu ne ajungă. Aha! Asta va opri elementele imediat. Am creat o armă toxică atât de malefică încât nu vor putea să lupte contra ei. Un ceainic? Da, un ceainic. Un ceainic în care se află... Ce ceai? Nu orice fel de ceai. Am reușit să recreez formula în 5 arome a ceaiului uitării a lui Meng Po. Poftim? O singură înghițitură, elementele vor uita totul despre misiunea lor de a trezi dragonul auriu. N-ai uitat ceva? Nici măcar nu știm unde sunt elementele. Gata, încearcă acum, Jin-Ho. E din ce în ce mai rău. S-a zis cu lăbuța mea. Gata. Vezi? Asta pățești dacă te joci cu ea. De ce nu încerci tu să mi-o repari, serioasă? Prieteni, trebuie să existe o cale de a o repara. Asta e. Fântâna. Ce fântână? Fântâna bunăstării. Maestrul Yu ne-a povestit despre asta la școală. Am scris despre asta în caiet. Nici nu mă mir. Fântâna bunăstării. E una legendară și apa ei e magică. Poate vindeca orice boală. Și nu e departe de noi. Iuhu! Apă magică, venim! Încotro! Înapoi, pe acolo. Dar trebuie să o luăm pe aici. Ocolim puțin, ce mare brânză. Nimic. Doar că ne periclităm misiunea. Atâta tot. Poftim? Nu te uita la mine de parcă ar fi vina Dar mea. e vina ta. Nu ți-ai fi stricat lăbuța dacă ai fi avut grijă de ea. Potoliți-vă! Nu ocolim chiar atât de mult. În plus, Bu habar n-are unde mergem. Deci acolo se duc. Flemo, aterizează. Se pare că va fi o zi de neuitat pentru mine, dar ușor de uitat pentru elemente. M-ai chemat atotputernic, stăpân și bla bla bla. Da, adu cel mai bun set de ceai. Am o misiune pentru tine. Oh, ce bucurie pe capul meu. Încă puțin, lăbuțo. Conform caietului meu, fântâna se află aici. Ce mai stăm? Cine ajunge ultimul e un element stricat. Stai! Am scris aici că drumul spre fântână e plin de capcane. Nu putem porni la drum până nu analizăm harta. Dar nu avem timp. Mânuța mea se simte din ce în ce mai rău.
Facem totul ca la carte. Vedem noi care-i treaba pe parcurs. Ce zici? Calmați-vă, Să prieteni. știți că cearta nu folosește la nimic. Poate un ceai va mai potoli apele. Ceremonia servirii ceaiului e o metodă tradițională de a aplana conflictele și de a calma nervii. Cred că are dreptate. Astfel voi avea timp să studiez drumul. Asta e o pierdere de vreme mai mare decât felierea orezului. Să știi că nu, Jin-Ho. Facem ceea ce trebuie. Și nu va dura mult. Fac eu lucrurile să meargă mai repede. Nu te agita! Unul dintre elemente a băut din ceai, fata aia din lemn. Shaoyen, înseamnă că nu e chiar totul pierdut. Ce se întâmplă? Amețesc. Unde mă aflu? Cum am ajuns aici? Cine e? Bună! Mă puteți ajuta? Cred că m-am rătăcit și nu știu unde mă aflu și cine sunt. Te numești Shaoyen, iar eu sunt generalul Bu. Noi suntem Flamo și Grab. Ai încredere, suntem prietenii tăi. Am ajuns. Care e primul indiciu, Shaoyen? Unde a dispărut? Trebuie să fi rămas în pădure. Caietul ei! Nu și l-ar fi lăsat aici. Trebuie să fie prin apropiere. Shaoyen! Shaoyen! Unde ești? E cu mine. Da. Shaoyen! Ei sunt dușmanii despre care mi-ai vorbit? Da, să-i prindem. Acum. Ia asta, apostule! M-ai ratat. Roiu înfocatule! Glumeam doar. Mâna maimuței e stricată. Lucrurile stau din ce în ce mai bine. Pe el, Grab! Shaoyen, asta e o glumă? Glumă? Ce tot îndrugi acolo? Stai, unde pleci? Ne va face plăcere să-i învingem, nu-i așa, Shaoyen? Au! Am uitat cum se folosește asta. Nu contează, mă descurc eu. Ia. Mare greșeală, apostule. Nu prea cred. Shaoyen, vino. Trebuie să plecăm de aici. Eu nu plec nicăieri cu tine. Strop, suntem mai mulți decât voi, mai bine vă predați. Sau am putea să fugim. Nu sta degeaba, după ei! Vrei să dau foc pădurii? Așa vor ieși la iveală. Nu-i nevoie, avem momeală pentru a-i atrage în capcană. Acum hai cu mine la fortăreață, Shaoyen. Acolo sigur vei fi în siguranță. Nu-mi vine să cred. Shaoyen a uitat complet cine e. Da, părea normală, deși era cam arțăgoasă. Dar n-a fost vina mea că s-a vărsat ceai peste tot. Asta e. Ceaiul. Doar ea a băut ceai. Așa e. Vânzătoarea de ceai trebuie să fi fost o capcană de-a lui Bu. Da, bravo mie că am vărsat ceaiul. Trebuie să o salvăm pe Shaoyen. Se pare că nu mai mergem la fântâna bunăstării acum. N-am reușit să ajungem acolo fără Shaoyen. Da, o fi ea o pacoste care le știe pe toate, dar fără ea suntem pierduți. Nu neapărat. Caietul ei e la noi. Bine, voi doi duceți lăbuța la fântână. Eu mă voi duce să o salvez pe Shaoyen. Cine știe la ce chinuri este supusă?
Asta este o cameră de tortură? Nu, este camera lui Grab, dar de acum va fi a ta. Bine, bine, draga mea. Aș putea să fac puțină curățenie. Flamo, dezinfectează camera, aruncă mizeriile și redecorează. S-a făcut. Hei, abia reușisem să o fac să arate bine. Eu unde voi dormi? Cu Flamo. Notițele lui Shao Yan sunt uimitoare. Parcă maestrul Yun ar fi știut că va porni în misiunea asta. Da, da, fascinant. Putem pleca? Mânuța mea se simte din ce în ce mai rău. E ușa din mijloc. Nu, stai! Ah! Ai grijă la coadă! A fost cât pe ce. M-ar fi strivit. Dacă nu ar fi fost notițele lui Shao Yan... Ai dreptate. Chiar sunt uimitoare. Sper că e teafără. Eu n-am încredere în ea. Cred că se preface. Crezi că l-ar lăsa pe Grab să o trântească pe aici dacă nu și-ar fi pierdut memoria? Și atunci la ce ne folosește? Dacă Shao Yan va lupta alături de noi, va fi ușor să prindem celelalte elemente. Și astfel nu va trezi niciodată dragonul auriu. Dar nici măcar nu știe să se bată. Haia! Încă nu, dar va învăța foarte repede. E în ordine, sunt eu, Strop. Ascultă-mă, Bu ți-a spălat creierul. Nu e prietenul tău, e dușmanul tău. Minți! Cum îndrăznești să insulți un asemenea om? Nu vreau să te rănesc, Shao Yan. Păcat, fiindcă eu vreau să te rănesc pe tine. Poate asta te va face să-ți revii. Ești Shao Yan, elementul lemn. Elementul lemn? Da, concentrează-te asupra bățului ăsta. Imaginează-ți că e o parte din tine. Întinde mâna. Ai dreptate! Îmi amintesc totul. Sunt Shao Yan, elementul lemn. Da, stai puțin. De unde știu că nu minți? Deoarece nu mai vreau să te bat acum. Da, hai să o ștergem de aici. Vezi? Ți-am spus eu că nu putem avea încredere în ea. Dimpotrivă, face exact ce am spus eu să facă. Wow! Ce de lucruri a scris aici! Știai că ipotenuza unui triunghi dreptunghic la pătrat e egală cu suma laturilor la pătrat? Încotro. La stânga. Acum 10 minute nici măcar nu știam ce e aia ipotenuză. Jin-Ho! Și nici la triunghiuri nu mă pricepeam. Încotro! Hă? La dreapta. Jin-Ho, nu mai lăsa gunoaie pe aici. Nu sunt gunoaie, Niwa. E regula de bază a oricărui labirint. Lasă urme ca să găsești calea înapoi. Ah, Ține-te bine, draga mea. Nu mai avem mult până la fântână. Unde sunt ceilalți? Le-am spus să o ia înainte. Lăbuța lui Jin-Ho trebuie să ajungă la fântână cât mai curând. Să sperăm că au lăsat urme în labirint, ca să-i putem găsi. Și știai că volumul de apă dislocat de un obiect depinde de masa obiectului, nu de greutatea sa? Dacă știi care e masa unui obiect... verifică harta. Harta n-are nimic, dar inscripția aia pare cunoscută. Aici scrie că dacă... Sper că nu te joci din nou, Jin-Ho. N-avem timp de asta. Gata! E uimitor cât te poți obține când faci totul ca la carte. Asta spun eu mereu.
Bravo, fetițo! Vedeți? Ne duce direct la ceilalți. Cu ajutorul ei, ceilalți n-au nicio șansă în fața noastră. Nu-mi vine să cred. Mai întâi a lăsat cojile de banane pentru noi, iar acum a blocat zidul. Jinho chiar face lucrurile ca la carte. Da, o carte de colorat. Ha? Te-ai prins? O carte de colorat. Prieteni, aici! Uite, aproape că au ajuns. Shaoyan, te-ai întors! Și ai venit la timp pentru a mă ajuta să-mi repar lăbuța. N-am fi reușit fără ăsta. Ce e ăla? Un manual pentru maimuțe? Ce e? Nu și-a recăpătat memoria. S-a prefăcut! Grăbește-te, Jinho. Mi-am amintit cum se folosește asta. Nu pleci nicăieri. Dar lăbuța mea va pieri. Chiar asta își dorește generalul Bu. Dacă apa poate vindeca lăbuța lui Jinho, înseamnă că o poate vindeca și pe Shaoyan. Jinho, repede! Avem nevoie de apă. Nu! Oh, nu! Ce se va întâmpla acum cu lăbuța mea? Și cum își va recăpăta Shaoyan memoria? Cui pasă? Ha! Iu, e din ce în ce mai amuzant. Tu nu știi ce faci, Shaoyan. Lasă-ne să te ajutăm. Oh, ce drăguț. Păcat că nu mai avem timp. Generalul Bu va sosi imediat. Da? Dar de unde știe unde suntem? Știu, i-am spus eu. Soldați! Doragon Taido! Nu vă obosiți! N-aveți nicio scăpare! De mult am vrut să vă spun. De ce eu ajung mereu ultimul? O chestie gustoasă! Încă o chestie gustoasă! De ce trebuie să facem asta? Pentru că îmi place. Da, iar te-am prins. Trebuie să facem ceva. Eu nu știu cât timp voi mai rezista. E timpul să spui pa! Serios? Ia o gură de apă, înfocatule. Frumoase cuvinte, păcat că sunt ultimele. Trebuie să am aici ceva cu care să scot apă din fântână. O minge de bowling? No. Hei, asta mi-amintește de ceva ce am citit în caietul lui Shaoyan. Aha. Asta e. Ce anume? Știu cum să scoatem apă din fântână fără găleată. Niua, am nevoie de un bolovan. Sunt cam ocupată acum. Aruncă-l Mă odată. ocup eu de soldații ăștia. Ah! Nu și de data asta, Strop. Da, mare greșeală, posule! Oh. Nu stați de pomană! Prindeți-l! Ah! Flamo! Prinde maimuța! Nu mai fugi, maimuță, tolomacă! Ai, vrea tu? Vrei să ne batem? Să te văd! Prindeți fata noroioasă! Acum, Niua, aruncă bolovanul în fântână. Așa scria și în caiet. Bolovanul face ca nivelul apei să se ridice. Nu e destul. Am nevoie de încă ceva. Un soldat ar fi bun? Mai repede, Niua! Lăbuța se va vindeca doar cu un strop de apă. Iar te-am prins.
Ce bine! Încă o chestie delicioasă! Hei, Grab, ai chef de o plimbare? Hei! Jin-Ho, acum! Oprește-l! Da! Ce caut eu aici? Xiaoyan, chiar ești tu? Firește! Cine altcineva să fie? S-a întors! Haideți, să o ștergem de aici! După ei! Ne ajung, trebuie să scăpăm de ei. Sunt acolo! Nu-ți face griji, de data asta nu ne mai scapă! Cum s-a întâmplat asta? Am scăpat de ei pentru ceva vreme, să plecăm! Stai să mă uit pe harta din caiet. Vai nu, l-am pierdut! Nu, am avut eu grijă de el, urmați-mă! Jin-Ho îmi folosește caietul? Îți explic mai târziu. Nătăfleților, e numai vina voastră! Nu e chiar atât de grav. Măcar acum că Xiaoyan a plecat, nu mai trebuie să-mi împart camera cu Grab. Dimpotrivă, mi-ai dat ideea perfectă pentru pedeapsa ta, Flame-o. Vei împărți camera cu Grab pe termen nedeterminat. Dar mai întâi vom redecora? Nu! Am reușit, datorită caietului lui Xiaoyan. Bine ai revenit, draga mea! De acum înainte voi avea grijă de tine, să știi! Ai grijă de lăbuța ta și citești caietul meu? Când te-ai schimbat, maimuțico? Cam tot atunci când ai început tu să râzi foarte urât. Când am râs urât? Crede-ne, râdeai groaznic. Bine că nu trebuie să te mai auzim acum că ți-ai revenit. V-ați speriat, nu-i așa? Au dublat în limba română Sorin Ionescu, Lăcrămioara Aron, Paul Zurbău, Rin